Salutare, dragi prieteni din Oradea, din România! Astăzi este începutul lunii aprilie și facem o scurtă vizită în crescătoria de reproducție, unde deja au ieșit puișorii și am început primele inelări. Vreau să împărtășesc cu voi această vizită și să vă spun ce noutăți mai sunt în crescătoria noastră de reproducție, ce facem, cum facem și sper ca aceste sfaturi să vă prindă bine și vouă în crescătoriile voastre. Înainte de a intra înăuntru, vreau să vă spun ceva. Aproximativ 60% din cei care vă uitați la noi încă nu v-ați abonat. Vă invit cu drag să o faceți pentru că veți descoperi aici filme frumoase, sfaturi utile și interviuri cu crescători de top, pentru că avem un singur cel: să facem cea mai frumoasă comunitate internațională a iubitorilor de porumbei de curse. Așadar, dacă încă nu te-ai abonat, te invit să o faci. Haideți să intrăm înăuntru. Suntem așadar în compartimentul de reproducție, într-o zi de început de aprilie 2026 și facem o scurtă verificare a puiilor. Este o zi frumoasă și, așa cum v-am spus, am început încă de ieri inelarea puiilor. Puii noștri sunt inelați cu inele Gold în totalitate, pentru că îmi place foarte mult competiția Gold. Am și câștigat la nivel de județ în trecut. Sper să mai am ocazia să câștig. Inelele Gold, așa cum știți, sunt o modalitate prin care poți să câștigi bani și premii frumoase și notorietate în România. Și ca atare, primele două serii de pui vor fi inelate cu inele Gold și parțial și seria a treia. O parte din acești pui vor pleca la Columbodrom. Nu foarte mulți, pentru că nu suntem mari jucători, dar am decis că anul acesta să trimitem pui la Avirings în Slovenia, la Columbodromul din Italia a făcut de Silviu Tătuț, și sper ca lucrurile să se așeze bine, să trimitem și în Dubai la Emirates Pro, lansat de prietenul meu de Ibrahim, Barsha Loft. Însă, după cum știți, în golf lucrurile sunt destul de complexe, complicate, cu aceste războaie care eu îmi doresc să termine în curând. În această perioadă, porumbeii, bineînțeles, primesc hrană de reproducție. Am cumpărat din Germania, de la un fermier care produce și pentru clubul Weistreche mâncare pe rețetele familiei Kip, pe care noi le folosim de mulți ani de zile, și avem hrana de reproducție pentru porumbei. În apa de băut dimineața le punem Aminoforte cu Magic, jumate de doză, și seara, de cele mai multe ori, Herbasan cu propolis, ca și produse naturale de întreținere. De ce dăm aceste produse porumbeilor? Pentru că eu consider că porumbeii de reproducție au nevoie de ajutor. Ei nu ies afară, n-au posibilitatea să bucure nici de zbor, nici de pietricele, nici de iarbă, nici de alte bunătăți naturale, și ca atare trebuie să-i ajutăm. Și îmi doresc să avem pui care cresc frumos și sănătos. Un alt lucru pe care l-am mai spus de multe ori este că adoptarea acestui tip de tavan, această crescătorie care este complet deschisă, a schimbat complet mediul și să știți că porumbeii, cel puțin până în acest moment, arată mult mai bine și sunt mult mai sănătoși. Așa cum v-am mai spus și cum vă sfăduiesc pe toți cu drag, dăm porumbeilor în general, dar cu atât mai mult porumbeilor de reproducție, foarte multe grituri și minerale. Eu folosesc Turbo Grit Mix de la Chess Pharma pentru că e un amestec extrem de variat care conține și vitamineral, pudra roz, și scoică, și piatră roșie, și semințe mici, și vitamine, și peleți. E destul de complex. Dar, indiferent ce grit folosiți, nu uitați să-l administrați porumbeilor voștri constant. Și vă dau aici un tips: nu lăsați foarte multe zile în hrănitori. Griturile atrag umezeala și mixul de grituri care conține și pudra roz, pe care o cunoaștem toți sub denumirea de vitamineral, cu atât mai mult este foarte hidrofilă și atrage foarte repede apa și poate genera probleme în crescătoria de porumbei. Deci idealul pentru un amestec de grit cu minerale este să stea maxim 2 zile. Idealul este zilnic, dar maxim 2 zile în hrănitori. Porumbeilor nu doar că le place foarte mult acest tip de grit, Turbo Grit Mix, dar în perioada asta au foarte mare nevoie de calciu, de minerale, de vitamine și, bineînțeles, și de aceste pietricele pe care le folosesc pentru digestie.
Este necesar să acordăm foarte mare atenție în momentul în care apar cuiburi umede, de regulă este vorba de tricomonoză, și să fim atenți la felul în care cresc puii în fiecare zi sau cât mai des, pentru a ne asigura că aceștia se dezvoltă corespunzător. Pentru a avea o reproducere de succes și pentru a obține pui care ulterior, în următorii ani, ne vor ajuta să ne bucurăm de pasiunea noastră și să câștigăm concursuri. Sper că acest video v-a fost util și aștept opiniile voastre în comentarii despre programul pe care noi îl folosim, despre ceea ce folosim la porumbei și chiar v-aș ruga să-mi scrieți ce folosiți și voi, pentru că și eu am de învățat în fiecare zi. Până la următorul video, vă doresc multe salutări de aici din Oradea, din România. Salutări tuturor! Thank you.